Am ajuns în Botoșani. Să vă arăt cine am cumpărat acum. Ia. Soția s-a pus la mâncat. Am dat târcoale la șorici. Uitați aici cât șorici mi-am luat. Am ce mânca până la Cluj tot drumul. Aici este piața. De toate. Aici e piața de legume de la Botoșani, piața mare. Și aici se mănâncă cei mai buni mici de la piața din Botoșani. Ia uitați cum să fac meci. Uitați ce înfolică numai la șoric acolo. Numai șoricul mănâncă. Și îmi vine și soțiorul cu mititei. Astea sunt mici adevărat. Aici mi aduce aminte de când eram cu tatăl. Pe timpul când veneam la Botoșani, ne-am mâncat mici aici.